Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și astăzi ne reîntâlnim alături de laserele noastre roșii pe care iarăși le avem și dacă stați puțin să repar netul. Mereu cu aceeași problemă. Și dacă ați văzut înainte, mai întâi episodul de Survival, episodul 8, care v-am spus eu ceva despre tropice, nu este adevărat, că acum am văzut și eu. Nu știu ce are, cred că e vineri viei mapei. Numai la mapa asta mi se întâmplă. E vineri viei mapei, așa. Am buguri, cred. Și da, să ne punem noi pe treabă. Tot așa, să ne facem casă. Să luăm ceva lemn. Pentru că da, așa e la început, știi și voi. Așa, da. Și mouse-ul ăsta iar îmi face fente. Văd că azi iar a început. Hai mă, mergi, gata. Opa. Mă, ce naiba ai? Ce naiba mi arată aici? Level 5. Așa. Trebuie să ne punem serios pe treabă. După cum v-am mai spus, făcând un topor de piatră și să luăm lemn. Nu, ne trebuie niște lână. Și luna este greu de făcut aici, ne batem cu păienjenii. Atât avem de făcut. Am văzut o broască de asta, mi se pare. Atât avem de făcut pe mapa. Nu vreau pe asta. Da, aici că nu te vreau. Jungle Wood chiar nu-mi doresc. Ia să vedem cum arată lemnul ăsta la alt. Știu că sunt unii copaci care au în vârf niște chesturi care conțin niște măști și mâncare. Ia ce culoare are. Tot Jungle Wood. Hai frate, niște lemn de la de portocal sau de ce-o fi. Da, păi se pare că nu ne-am ales bine locul. Trebuie înconjurați de Jungle Wood. După cum v-am spus, ne trebuie un loc de deșert sau măcar un sat. Deci noi ne luăm astea la traistă și ne ducem. Noi le spunem aloha broaștelor de aici. Și plecăm la treaba noastră, că aici nu mai avem ce face. Broaștelor, eu v-am pupat. N-avem ce să mâncăm. Mai sunt aici pești din aia spadă, cum le mai spun unii pești sabie, care dropează mâncare. Ei, am omorât eu unul de ăla și nu e bună mâncarea pentru cei ce au Tropicraft. Dă decât dă ăsta jumate la hunger, cum vreți să spuneți voi, copanul, pulpo, cum vreți voi. Că avem și noi lămâile astea. Le băgăm pe gât. Bine că m-ai omorât, băi, Ghiță, ciobanul. Doamne, ce mă enervează ăla. Vii tu repede cu parul al tău de cocalar, ce ești să mă omori tu pe mine. Ia uitați, itemele mă iubesc. Vin singure la mine. Bine, într-un fel și mulțumesc că m-a omorât, pentru că acum nu mai mi-e foame. Deci mulțumesc, bă, că m-ai omorât. Dar ia vino puțin. Hangar! Cine dă mă ăsta? Mi se pare că e altceva. Nici nu știi la ce să te aștepți de la tropice. Sunt și vulcani pentru cei ce nu știau. Acelea sunt pisicile de mare. Haideți să omorâm și noi. Uitați, ăsta este peștele spadă. Care poate putem noi să omorâm unul.
Hai mă. Că murim încercând să omorâm peștii și pisicile de mare. A, deci, după câte se pare asta nu ne dă nimic. Au! Voi erați, că auzeam eu sunetul de schelet. Dar văd că n-ai v-a spawnat așa de rău. O să trebuiască să instalez și o damage indicator. Măi, tu mă enervezi pe mine. Am noroc că ăștia vin cu bâtele alea la mine și nu e ca în Minecraft Vanilla. Și cred că am văzut eu un sat sau mi s-a părut? A, nu era sugarcane pe care noi o să luăm. Că avem mare nevoie. Fuck! Na, mă, na! Mamă, de... Am un... Deci am un lag. Am un lag de nu mai știu de mine și noi nu mai ieșim din jungla asta. A, da. Acestea sunt niște pietre pe care dacă le ataci, ele dorm. Și dacă le ataci, ele te atacă și ele în același timp, ele nu se ia de tine. Dar dacă tu dai în ele și îți dă o piatră din de-aia, o piatră din care e făcută vulcanul. Înțelegeți voi acum? Să știți, ia uite cât bambus. Să luăm bambusul ăsta. Avem ce face cu el, nu-i bai. Mai mult bambus acolo sus, dar nu. Pe unde era, așa știu că erau comori. Da, nu sunt. Să trecem noi apa. Hai repede, repede, repede. Hai mă mai repede. Să ne facem și noi o de iguană. Da, uitați canibalii. Așa, și uitați creeper-ul. Ăsta este un loc bun. Dar nu prea este, pentru că sunt o grămadă de canibali. Hai să ne dăm noi spawn point, hai că tu nu ne faci nimic. Poți să explodezi. Ne dăm noi spawn point, că îi vedeți pe aia cum vin pe noi. Poate găsim și noi, ne dă Domnul noroc să găsim un spawn. Să mănânc și eu niște lămâi. Mai vine scheletul pe noi. Te bă, mănânc în fața ta, n-ai ce să-mi faci. Hai bă, hai! Hai, hai, hai! Hopa! Stai, bă, ne punem rău? Ia, păi se putea, mă, așa ceva. Băi, păi spune și mie, măi, băiatule, se putea așa ceva? N-ai cum să vezi. Cum o să te lase scheletul în pace? Hai, mă. Bine, măcar că ne-am pierdut aici. Ce vreți, mă, că vă luați după scheleți? Ia vină, mă, ia, hai. Ia vină, mă. Ia zi, mă. Ia zi, boss. Ia, bagă, mă. Ia zi, mă, acum nu mai te pui cu mine, a? Ia zi, mă, ia, bagă. Ia, fugi acum, a? Nu e băta ta destul de bună. XP-ul este binevenit oricând. Să traversăm și n-avem unde să ne ducem, cred că ne facem casă. Da, și uitați vulcanul, cred că ne facem casă, după cum spuneam eu pe bun, ceva. Pentru că lumea asta e poai de mine de urtă. Și uitați că v-am spus eu și de vulcan. Uitați-l, haideți dacă tot vi l-am arătat eu, tot l-ați văzut. A, uite. Uite, bă, canibalul! Ia vină, bă, comentezi? Comentezi, nenea? Uite, am dat una sări basca. Ia zi, nenea, mai ești atât de bun? Hai, nenea, bagă! Hai, mă, vii la mine! Ești fricos.
Uitați-l și noi puțină piatră de asta. Atenție, când îl spareți, aveți mare grijă că el poate să, ziceți voi, să erupă. Deci v-am spus, aveți mare grijă. Oricum, este plin de lavă, deci mi-e frică să mă duc acolo. Dar vi-l imaginați și voi acolo cu multă lavă și un strat pe deasupra, un strat de 1 de rocă, da, ce-o fi. Doamne, și mă scuzați că n-am skin. Dar nu știu, de vreo câteva zile. Ia! Dă-i, tată, că vin și iguanele, vin și scheleții. Haide, frate, un sat nu găsim și noi, tocmai pe aici. Pe unde trebuiau să fie. Suntem naufragiați. Nu avem mâncare și nu găsim pe nimeni. Poate aici găsim. Trebuie să fie viață de om. Deci, mă scuzați că în episodul ăsta v-am cam plictisit. Știu, n-am făcut nimic. Dar nu mai puteam să stăm în locul ăla pentru că ați văzut și voi. Nu era bun, nu aveam nici lemn. Oricum, nu rămânem aici naufragiați decât cu broaștele otrăvitoare care îi dai o sabie și moare, deci nu-i bai. Cu toporul nostru de lemn și cu cel de piatră. Și când teme, după ce tăiem copacul ăsta, încheiem episodul în stilul epic. Băi, nu te iau în filmare, nu te iau la încheiere, lasă-mă în pace. Lasă-mă măcar încheierea să o fac. Hai, marș! Doamne, aoleu, dacă mai dă una... Oh, au dispărut. Știu. Păi, da... Mi-e greu să închei episodul, deoarece îmi place să fiu alături de voi, dar... Cam atât a fost și pentru astăzi. Eu am fost Răzvan și trebuie să fug că mă urmăresc broaștele. Și eu vă urez baftă lume. Pa!